Bună ziua tuturor și vă mulțumim pentru că ați acceptat să participați la această conferință de presă, ocazionată de prezentarea raportului de activitate a Direcției de Management Proiecte cu finanțare internațională din cadrul Primăriei Oradea. De această dată ne bucurăm și de prezența unor prieteni ai orașului nostru, doamna Sanda Cătană, care este director executiv Direcția Implementare Port, și Marcel Boloș, pe care îl cunoașteți foarte bine, director general ADR Nord-Est și fost director al Direcției de Management din cadrul Primăriei Oradea. O să-i rugăm să ne spună și dânsii câteva cuvinte după ce vom prezenta acest succint raport. Eu voi încerca să fac câteva considerații generale asupra activității pe care a desfășurat-o direcția în 2014 și asupra ceea ce știm noi că ne așteaptă în 2015. Urmând ca Marius Moș să vă vorbească în concret despre proiectele care au fost finalizate în 2014, cele care se află în stadiul de implementare, unele dintre ele în fază de analiză, precum și să discutăm apoi despre proiectele de viitor. În 2014, activitatea DMPFI s-a concretizat în câteva direcții. Am lucrat la implementarea unor proiecte care se aflau în fază de execuție, reușind să finalizăm 5 din aceste proiecte. Am lucrat apoi pentru a pregăti toate proiectele ca ele să devină executabile. Acest demers a constat în ceea ce s-a întâmplat pe partea de achiziții publice, în cadrul Primăriei Oradea, în exproprierile care au fost făcute, în modificările la proiectele tehnice pe care am fost nevoiți să le facem pentru ca în final banii europeni care vor fi aduși în Oradea să fie folosiți cât mai judicios. Un aspect esențial a fost acela de a încerca să ne asigurăm oameni competenți, oameni cu expertiză relevantă, care să ne fie de ajutor în implementarea fiecărui proiect în parte. Având în vedere că Oradea dezvoltă proiecte în domenii foarte diverse, domenii care duc lipsă uneori și la nivel național de specialiști, aceasta a fost și rămâne o provocare pentru noi, încercarea de a ne asigura suportul tehnic necesar implementării corespunzătoare a acestor proiecte. În 2014 au fost și lucruri care n-au funcționat perfect. Avem acest proiect cu pasajul Vulturu Negru, pe care, din nefericire, nu am reușit să-l închidem, datorită execuției necorespunzătoare a lucrărilor de mozaic. Sunt convins că și cu sprijinul și înțelegerea de care a dat dovadă ADR-ul, vom reuși să finalizăm acest proiect în termenul stabilit, 14 septembrie 2015. 2015 este un an foarte greu. Este un an foarte greu pentru că s-au adunat numeroase proiecte ce trebuie finalizate în principiu până în 31 decembrie 2015, ceea ce e o semnificativă provocare pentru noi. Dar și aici, având sprijinul și înțelegerea celor de la ADR și de la autoritățile de management,
implicarea tuturor celor care pot să contribuie într-un fel sau altul la implementarea acestor proiecte, o organizare care se cere foarte bună pentru ca aceste proiecte să nu iasă din făcașul lor normal și ele să nu se interpună în execuție unul în defavoarea celuilalt. Deci, cu toate aceste premise, cred că vom reuși să finalizăm aceste proiecte, iar anul viitor, la început, să fim cu toții mândri că am reușit să facem o treabă bună pentru acest oraș. Am să-l rog pe Marius Moș să treacă el la aspectele concrete care țin de proiectele care, așa cum am spus, au fost încheiate în 2014, cele care se află în fază de implementare, cele care sunt în evaluare și apoi cele care vizează viitorul. Bună ziua! Îmi pare bine că ne onorați cu prezența la această întâlnire. În primul rând, aș vrea să vă mulțumesc că în 2014 ne-ați criticat, ne-ați apreciat, ne-ați ajutat până la urmă să mergem mai departe și cred că asta e important. E clar că drumul pe care îl parcurgem nu e unul lin, dar eu sper că e plin de rezultate și la finalul acestui an rezultatele vor fi și mai mari. Dacă ar fi să rezum în câteva cuvinte sau câteva cifre anul 2014, aș putea vorbi de 5 proiecte finalizate, 16 proiecte elaborate, 24 de proiecte rămase în implementare pentru 2015 și, ca să vă dați seama de amploarea activității pe care o desfășurăm, vorbim de o direcție formată din 15 persoane care în cursul anului trecut a efectuat aproximativ 80% din plățile pe investiții ale primăriei. Deci vorbim de 138,7 milioane de lei care anul trecut s-au derulat prin direcția de management. E clar că nu vorbim doar de direcția de management. Beneficiem din plin de sprijinul altor colegi din primărie, din alte instituții, de la ADR, până la urmă scopul e comun, organismele intermediare și pe această cale aș vrea să mulțumesc tuturor celor implicați. Dacă ar fi să trec puțin în revistă proiectele finalizate în 2014, aș vorbi de două dintre cele mai importante, vorbesc de blocurile operatorii la Spitalul Municipal și Spitalul Județean, două proiecte care e clar că aduc ceva în plus pentru sănătatea orădenilor și a bihorenilor. Proiectele au fost finalizate la finele anului trecut, nu știu dacă are rost să mai intru în amănunte, oricum aveți la dispoziție materialele elaborate de noi. Sunt două proiecte care au mers destul de bine, am beneficiat de colaborarea medicilor și a personalului de la spitale. Pe lângă dotare a însemnat și schimburi de experiență. Sunt proiecte care au adus ceva nou, atât pe plan în ceea ce privește dotarea, cât și schimburile de experiență și medicii care au învățat sau au dat din experiența lor medicilor din Ungaria. Centrul de reintegrare socială este un proiect de suflet pentru noi, este un proiect care a fost finalizat și care deja aduce alinare, să zic, și aduce servicii celor aflați în diverse situații. Vorbesc de dizabilități, vorbesc de persoane în vârstă,
sunt deja servicii sociale prestate acolo și care, cu sprijinul colegilor de la ASCO și a organizațiilor care derulează acolo activitate, sperăm să fie de un nivel care să se ridice la nivelul investiției realizate. Parcul Salca este un alt proiect finalizat în anul trecut. Cred că îl știți cu toții. Vorbim de 10.000, aproape 11.000 de metri pătrați amenajați. Vorbim de un lac artificial amenajat acolo și care chiar aduce în jurul lui o grămadă de persoane. Am observat în cursul verii. Lac care e populat cu 190 de nuferi, specii de arbori, labirint din plante și așa mai departe. Iar un alt proiect finalizat în anul trecut este cel care vizează turismul orădean și nu vorbim de investiții în infrastructura hub, ci vorbim de investiții în promovarea efectivă a orașului din punct de vedere turistic. Aici aș aminti harta turistică tip stampă, aș aminti site-ul Oradea Travel, spoturi video cu rol de promovare, finanțarea unor evenimente cum sunt sărbările cetății și multe alte materiale publicitare care eu zic că sunt de calitate și au fost apreciate acolo unde au ajuns. Cam atât aș avea despre proiectele finalizate anul trecut, chiar dacă le-am trecut succint în revistă, ele au însemnat foarte multe ore de muncă, mii de pagini, cereri de rambursări, clarificări de la colegii de la ADR, care ne atrag atenția când nu facem lucrurile chiar așa cum ar trebui. Noi încercăm tot timpul să înaintăm, să ne perfecționăm, dar până la urmă mai și greșim și ne asumăm greșelile și încercăm să le remediem. Dar, în ciuda acestei munci și a volumului mare de activitate, e o adevărată bucurie să ajungi să vezi rodul muncii efectiv, să vezi un imobil reabilitat, să vezi că se desfășoară servicii acolo. Sunt multe lucruri care te fac să mergi înainte. Aș trece acum la ceea ce am realizat în cursul anului trecut în ceea ce privește depunerea de proiecte. Sunt un număr de 16 proiecte, cea mai mare parte a lor este reprezentată de reabilitarea termică a blocurilor de locuințe. A fost o muncă titanică să reușim să obținem toate documentele de la asociațiile de proprietari. E greu și unde e implicată o persoană, dar unde sunt 20 sau 50 sau chiar sute în diverse asociații. Până la urmă aceste proiecte sunt depuse, unele sunt în evaluare, unele au fost semnate, suntem în diverse stadii și pe cum ele vin, lansăm achizițiile de lucrări și să începem efectiv. Am dorit, dacă reușim în primăvară-vară, să lucrăm efectiv la execuția lucrărilor, să nu ajungem în toamnă-iarnă cu lucrările abia începute. Un alt proiect depus în cursul anului trecut, dar acesta a fost și evaluat și am reușit să-l și câștigăm, este vorba de valorificarea energiei geotermale prin intermediul sondei de la universitate și a punctului termic de la liceul sportiv și reinjectarea apei uzate. Este un proiect de 4 milioane de euro finanțat printr-un program de energie regenerabilă, fonduri provenite din fondurile norvegiene.
Aș trece acum, cu voia dumneavoastră, la ceea ce ne așteaptă în cursul acestui an. Suntem conștienți de la bun început că este un an foarte greu. Suntem cu 24 de proiecte în implementare. Vorbim de cele mai mari dintre proiectele pe care le derulăm. Vorbim de termoficare, proiect de aproape 80 de milioane de euro. Vorbim de proiectul pentru energia geotermală Nufăr 1, 15 milioane de euro, complexul Ninfea și așa mai departe. Aș face câteva precizări privind unele dintre proiecte care sunt văzute mai cu risc. La strandul Ninfea, spre exemplu, urmează să fie semnat contractul de execuție în aceste zile, a fost desemnat câștigătorul. Am demarat deja, practic, să avem primele întâlniri pentru a pune la punct începerea șantierului și cred că urmează să începem lucrările cât de curând. La Piața Unirii sperăm ca de săptămâna viitoare să și demarăm efectiv lucrările. În ceea ce privește implementarea proiectului mare de termoficare, v-am făcut o prezentare nu de mult, se lucrează, s-au comandat echipamentele, așteptăm să evoluăm. Pe rețele, la fel, se lucrează acolo unde se poate, având în vedere că e perioada de furnizare a agentului termic. Vorbim de proiecte care sunt în implementare cu o valoare totală de aproape 930 de milioane de lei. Deci vorbim de un volum foarte mare de lucrări și de plăți care vor fi efectuate în acest an. Vom încerca, în principiu, să închidem acele proiecte mai mici care deja sunt în stadii foarte avansate de execuție, astfel încât să ne putem concentra pe proiectele mai mari. V-aș da câteva exemple ca să înțelegeți că prelungirea unor proiecte nu e neapărat un lucru rău. Spre exemplu, la pista de biciclete, faptul că am prelungit pentru a putea folosi economiile și astfel am crescut foarte mult lungimea pistelor de bicicletă realizate. La centre de cazare temporară 2 și 3 am prelungit pentru a putea rezolva problema beciului, care nu a fost reabilitat și unde am reușit să obținem aprobarea pentru a folosi economiile din proiect. Am organizat o nouă achiziție pentru aceste lucrări, urmând ca în perioada imediat următoare să fie desemnat constructorul care va efectua lucrările. La fel și la Sinagoga Zion, unde economiile au fost direcționate spre a rezolva restaurarea picturii interioare de acolo, care în prima fază, în urma evaluărilor, nu a fost cuprinsă din lipsă de bani. De aceea aș vrea să spun că multe dintre proiecte au suferit întârzieri și din cauza optimizărilor pe care am încercat să le facem. E adevărat că există și multe cauze care țin de noi și pe care încercăm prin eforturi de echipă să le eliminăm, să le identificăm din timp și să ajungem să avem un parcurs cât mai repede acestor proiecte, dat fiind știut faptul că la finalul anului ele vor trebui încheiate. Nu vreau să intru în amănunte pe fiecare proiect în parte, ce înseamnă proiectele, le aveți în prezentare, ele sunt în lucru și sperăm într-o finalizare cât mai grabnică a lor. În cursul anului trecut ne-am concentrat în același timp și
pe încercarea de a dezvolta noi proiecte, de a identifica noi surse de finanțare pentru nevoile orașului, care sunt foarte mari și care încercăm să le acoperim atât cât putem pentru a nu greva bugetul local de un efort suplimentar. Încercăm acolo unde se poate să identificăm eventuale economii rămase de pe diverse axe care la un moment dat pot fi o oportunitate de finanțare. Încercăm să identificăm noi linii de finanțare, chiar dacă cei de la București încă se mișcă destul de greu și ghiduri pe investițiile de infrastructură încă nu avem la dispoziție, dar avem o prezentare, să spun, mai generală a programelor care vor fi disponibile în perioada 2014-2020 și încercăm să pliem nevoile orașului pe aceste linii de finanțare. Nu știu dacă prezentarea care am făcut-o reflectă până la urmă efortul depus de echipă și până la urmă de toată primăria, tot aparatul în ansamblu. Eu aș vrea în primul rând să le mulțumesc colegilor mei că înțeleg că atunci când e de stat și e de muncă până noaptea, se conformează, chiar dacă modalități de a-i răsplăti, să zic, în plus nu există, dar cred că până la urmă partea de mulțumire profesională, cât și efectiv să vezi rezultatele muncii, constituie o răsplată pentru fiecare. Eu vreau să vă mulțumesc și aștept eventual întrebări dacă sunt. Da, am vorbit și eu și domnul Marius Moș despre faptul că 2015 va fi un an extrem de dificil. Pe de o parte, din perspectiva nevoii de a implementa corespunzător aceste proiecte, pe de altă parte, pentru că în paralel, în același timp, trebuie să lucrăm și la pregătirea proiectelor pentru perioada de finanțare 2014-2020 și scrierea și depunerea celor de finanțare în măsura în care ghidurile de finanțare ne vor fi comunicate. Ne este însă foarte clar că eforturile noastre vor fi încurate de succes dacă vom beneficia de aceeași înțelegere și colaborare de care am beneficiat până acum din partea ADR Nord-Vest și este un bun prilej pentru noi să-i ascultăm cu o privire din afară oarecum asupra acestei perspective de implementare a pentru finanțare europeană în orașul nostru. Vă rugăm. Mulțumesc. Aș vrea să mulțumesc în primul rând conducerii primăriei Oradea că ne-a lansat această invitație de a fi astăzi alături de colegii noștri din actuali și foștii colegi din Direcția de Management Proiecte de Finanțare Internaționale. Este, pentru noi, Oradea rămâne un beneficiar strategic de proiecte și un partener serios în ceea ce privește implementarea și derularea proiectelor în regiunea de dezvoltare Nord-Vest. Aș vrea să-i felicit pe colegii, pe foștii mei colegi de la Direcția de Management Proiecte de Finanțare Internațională că au reușit să creeze un portofoliu atât de frumos de proiecte și atât de necesar pentru municipiul Oradea. Mă bucur foarte mult că aceste proiecte nu sunt concentrate ca și în alte zone ale regiunii doar înspre infrastructura rutieră, ci s-a găsit aici, în municipiul Oradea, această strategie, zic eu, echilibrată, pentru ca alături de infrastructura rutieră să fie dezvoltate și alte tipuri de proiecte, cum este proiectul care sper să prindă viață al complexului Ninfea, a infrastructurii de agrement necesar pentru orașul nostru, dar și parcul industrial. Întotdeauna cred eu că acest model de dezvoltare
economic al Oradiei trebuie să fie nu numai pentru regiune, dar un model de urmat și pentru alte municipii reședințe de județ, care înțeleg să valorifice această oportunitate pe care o au din finanțările care rezultă din fondurile structurale. Marius vă spunea de programul operațional regional, programul de cooperare transfrontalieră, postul de mediu, deci vă vorbea de întreg portofoliul de proiecte. Noi suntem în măsură să confirmăm aceste date care se referă la programul operațional regional și vă spunem că interesant este că la nivelul județului Bihor, dintr-un total de 126 de proiecte care județul Bihor, proiecte depuse la Agenția de Dezvoltare Nord-Vest, cu o valoare de 225 de milioane de euro. Din acestea, 58 sunt ale municipiului Oradea, cu valoare de 106 milioane euro. Asta înseamnă 47% din proiecte, 47,4% din proiecte care astăzi sunt în implementare la nivelul municipiului Oradea. Și dacă ne raportăm nu numai, cel puțin ultima cifră pe care o știu eu, vis-a-vis de bugetul pe care îl are municipiul Oradea din venituri proprii, adică undeva în jur de 50-60 de milioane de euro, iată că acest portofoliu este extraordinar de frumos și le doresc succes ca să-l poată implementa să le ducă la bun sfârșit. De ce spun acest lucru? Pentru că, așa cum vă sublinia și Marius Moș, e nevoie nu numai de efortul colegilor, pe de o parte, dar e nevoie și de, poate în anumite momente, de sprijin. Nu numai sub aspect instituțional, dar poate și uneori de suplimentarea numărului de personal. Profit de acest lucru și spun că trebuie să, în anumite momente, și de astfel de ajutare au nevoie, fiindcă este, repet, șansa pe care o are municipiul Oradea ca să implementeze aceste proiecte și sunt banii care nu apasă pe municipiul Oradea din punct de vedere al împrumuturilor și apoi al rambursărilor din impozite și taxe. Câteva date importante, zic eu, și relevante, ca să vedeți că munca lor este o muncă care se și întoarce în efecte benefice și sub aspect financiar în bugetul municipiului Oradea. 26 de proiecte sunt contractate. Valoarea lor este de 66 de milioane de euro și au adus până acum la bugetul local 19 milioane de euro. Asta înseamnă o rată de absorpție de 30%. Asta e lucru bun. Lucru la care trebuie să fie atenți în continuare este că mai au diferența, cel puțin la nivelul valorilor contractate, adică acei 70%, adică diferența dintre 66 de milioane de euro și 19 milioane de euro, pe care trebuie să o mai acceseze în perioada care urmează. V-a vorbit Marius de proiectele care se află în situații de risc și pe care sperăm din tot sufletul ca să le puteți duce la bun sfârșit, așa cum mesajele v-au fost clare și din partea domnului viceprimar și din partea lui Marius. Anul 2015 este an, eu nu spun greu, extrem de greu. Pentru că tot ceea ce nu se va reuși să se plătească ca și cheltuieli efectuate până la sfârșitul lunii decembrie 2015, regula e valabilă pentru toată țara, nu este numai pentru municipiul Oradea, e valabilă pentru toată țara. Diferența de bani se va suporta din resurse proprii. Asta înseamnă direct sau indirect bugetul local. De aceea trebuie, domnul viceprimar, să le acordați sprijin și mai mult și să stați alături de ei, pentru că această cursă contra cronometru, oricât de binevoitor ar fi și de altruiști ar fi, noi dormeam pe aici noaptea când eram directorul direcției, dormeam pe aici noaptea, dar oricât de altruiști ar fi, trebuie să aibă
din acest punct de vedere, să aibă sprijin din partea dumneavoastră ca să poată să le implementeze. Este în folosul orașului și este în favoarea dezvoltării orașului ca aceste proiecte frumoase să fie duse la bun sfârșit. Ieri am avut o ședință cu colegii de la POR. Alături de mine este Sandra Cătană, pe care cred că o știți, e expertul numărul 1 al nostru la nivelul programului operațional regional, este directorul Direcției de Implementare POR. Îi mulțumesc că de fiecare dată este alături de mine, face parte din echipa de management și a dat dovadă de un profesionalism desăvârșit. Ieri am spus că o să întărim rolul activității de monitorizare de la nivelul Agenției de Dezvoltare Nord-Est, astfel încât, dacă până acum, să zicem, făceați întâlnirile frecvente pe care le aveați cu executanții de lucrări și consultații, de această dată vom veni noi în teritoriu și noi în teritoriu pentru ca să fim alături de problemele pe care le aveți, să le putem rezolva în timp cât se poate de rapid, astfel încât deciziile care depind de noi să nu fie împinse, încât să vă punem în pericol implementarea de proiecte. Aceasta va fi o sarcină pe care colegii de la monitorizare din cadrul ADR-ului o au de dus la bun sfârșit. Vă spun că acum o să vă cerem graficele de execuție lucrări pentru fiecare proiect în parte, repartizarea pe luni, ca să știm exact, să urmărim lună de lună, că se închide proiectul. Adică scopul nostru al tuturor nu este ca să vă stăm cu să vă stăm în spate așa, că e sub formă de ajutor de care cred eu că autoritățile locale, nu numai Oradea, dar toate autoritățile locale au nevoie în această perioadă extrem de critică. Câteva noutăți de perioada de programare 2014-2020, bănuiesc că le așteptați cu interes. România a trimis programul operațional pentru a fi aprobat de către Comisia Europeană. În momentul de față sunt în curs de clarificare anumite aspecte trecute în documentul de programare al României și din acest motiv încă ghidurile mult așteptate de către autoritățile locale probabil vor mai întârzia câteva luni. Se fac eforturi la nivelul Ministerului ca aceste clarificări să fie duse la bun sfârșit și să se aprobe cât de curând programul operațional. Depinde foarte mult de serviciile Comisiei. Serviciile Comisiei sunt numeroase care își dau avizele pe acest document programatic al României și pe toate programele pe care România le-a trimis la Comisia Europeană și din acest punct de vedere eforturile spre aceasta vom merge ca să fie terminată în primă etapă aprobarea din partea Comisiei Europene a programului, pentru că mai apoi se poate urma ghidurile solicitanților care nu pot fi elaborate decât în urma aprobării acestui document programatic de către Comisia Europeană. Ce noutăți avem? Dacă, să zicem, pentru perioada de programare 2007-2013 aveam un buget alocat pentru regiune în nivelul programului operațional regional de 522 de milioane de euro, prin realocări, prin, ultima cifră valabilă, v-am spus-o, în 2014-2020 suma crește la 661 de milioane de euro, adică avem o creștere de 26% la nivel de regiune pentru fondurile alocate de această dată cu prioritate autorităților locale și mediului de afaceri. Noutatea este că începând cu perioada de programare 2014-2020, IMM-urile fac parte din programul operațional regional și practic dezvoltarea, să zicem, orașelor se face, să zicem, concomitent
prin aceleași măsuri dispuse în cadrul programului operațional, deodată cu mediul de afaceri. Cum stăm? Programul operațional regional pe regiunea de Nord-Est astăzi are un grad de absorbție de 53,4%. Deci am adus bani în regiune, 279 de milioane de euro. Mai avem și noi rest de absorbit, undeva în jur de 172 de milioane de euro. Și pentru noi să știți că va fi un an la fel de critic, așa cum a fost prezentat aici, fiindcă ritmul nostru de absorție, dacă până acum era de 50-60 de milioane de euro anual, acum iată că se triplează. Deci eforturile noastre din acest punct de vedere se vor tripla. Vă spuneam de noutăți pentru perioada viitoare de programare. Cei mai mulți bani din cei 661 de milioane sunt alocați pentru partea de eficiență energetică. Noi îndemnăm autoritățile locale și îndemnăm pe această cale și municipiul Oradea să continue efortul pe care l-au făcut în ceea ce privește elaborarea studiilor de fezabilitate, fiindcă nu vor scăpa fără această parte importantă a unei aplicații de finanțare. De aceea, cu un ochi trebuie să priviți spre proiectele care sunt în implementare și cu celălalt spre perioada viitoare de programare, care nu stă în loc. Concurența va fi foarte mare, autoritățile locale s-au specializat, nu mai sunt în stadiul în care primul care învață este și primul servit în privința accesării de fonduri structurale, de aceea lecțiile, când se deschid apelurile de proiecte, lecțiile trebuie să fie bine făcute. Am avut oarecum o experiență în perioada trecută, când, fiind primul venit, primul servit, am avut momente în care trebuia să decidem că depunem aplicația de finanțare. Și nu întotdeauna studiile de fezabilitate și soluțiile tehnice au fost cele mai, în timpul acela scurt, nu au fost cele mai corecte, dar tot întâmplarea face că din punct de vedere al Ministerului de Dezvoltare Regională a existat această deschidere ca proiectele să poată fi revizuite. Această perioadă de timp a fost o oportunitate pentru cei care au înțeles acest lucru ca să-și poată revizui proiectele tehnice și să-și poată pune în implementare proiecte utile pentru comunitate. Deci, eficiență energetică, deci asta înseamnă reabilitarea blocurilor de locuințe și a clădirilor instituțiilor publice. Deci se merge în continuare pe această zonă, suma este impresionantă, nu știu dacă să vă spun sau să nu vă spun, 117 milioane euro. E mai mare decât suma care se alocă pentru infrastructura rutieră. Din păcate, pentru infrastructura rutieră, aceasta este politica Uniunii Europene, nu avem cum să o schimbăm. Ei așa gândesc, nu se raportează la particularitățile de dezvoltare pe care le are fiecare țară. Și aceasta a fost politica la nivelul Uniunii Europene, ca marea majoritate a resurselor să se ducă spre domeniul acesta al eficienței energetice, subliniindu-vă că alocarea pentru infrastructura rutieră e mai mică față de cât a fost în perioada de programare. Asta e vestea tristă. Da? Să vă dau o veste bună, una tristă. Tristă este că pentru infrastructura rutieră vă veți bate la sânge cu toți ceilalți care sunt în regiune pentru o sumă care acum, pe moment, este la nivelul 92,8 milioane euro. Scade suma, să știți, și de aici trageți concluziile de rigoare. Pe de o parte. Pe de altă parte, tot veste tristă, să zicem, capitolul ăsta îl mai continuăm puțin, este faptul că se cere de această dată, din partea Comisiei, o listă de proiecte prioritare, pe care să le definim la nivelul regiunii, dar nu orice fel de proiecte, ci acele proiecte care asigură conectivitate cu rețeaua TNT Core și Comprehensive de transport rutier. Ori, regiunea de nord-vest are autostrada Transilvania pe rețeaua TNT Comprehensive
și mai are drumul expres, Turda-Halmeu, în regim de drum expres, tot pe TNT Core Comprehensive. De aici, socotiți dumneavoastră cam ce va rezulta din punct de vedere al listei acestea de priorități. În master plan, ca om care a lucrat la master plan, vă spun că mai sunt și drumurile Transregio definite la nivelul regiunii de dezvoltare nord-vest, dar cu toate acestea, lista aceasta de proiecte prioritare e orientată, cum spuneam, spre această conectivitate pe care trebuie să o aibă drumurile cu rețelele de transport rutier. Nu este o politică rea a Uniunii Europene, fiindcă se gândește ca un întreg partea aceasta de politică de dezvoltare a infrastructurii rutiere, adică de a asigura accesul populației și a mediului de afaceri la coridoarele de transport transeuropene. Patrimoniu. Continuă mai departe, să știți. Deci cetatea Oradea nu o lăsați. Dacă ceva mai trebuie făcut la ea, sunt zidurile, din câte mi-aduc eu aminte. Și e păcat ca un proiect de o asemenea, noi îl avem ca exemplu, nu? Da. Exemplu de bună practică și ne place foarte mult acest proiect, dar, sigur, sunt o alte mulțime de proiecte de patrimoniu. Astea, e clar, un oraș frumos. Mulți cei care au venit aici în vizitele pe care le-am avut și cu Comisia Europeană și la comitetele de monitorizare care au fost la programul operațional regional și la postul de transport, toți au rămas uimiți de fascinația pe care o au imobile, monumente istoric și care sunt o emblemă, o carte de vizită pentru orașul nostru. Infrastructura educațională și socială, adică mai departe se continuă această politică de investiții, dacă vreți vă dau suma, 54 de milioane de euro. Nu știu dacă e mai mică sau mai mare decât. E mai mare, vestea bună e că e mai mare, deci puteți continua politica aceasta de investiții. Și acum, ultima veste este cea legată de dezvoltare urbană. Asta înseamnă o axă distinctă în cadrul programului operațional regional. De această dată nu mai sunt polii, mă rog, cum erau pe vremuri, polul de creștere economică Cluj-Napoca, polii de dezvoltare urbană Oradea, Satul Mare, Baia Mare. De această dată toate municipiile reședință de județ sunt candidate eligibile la sursele de finanțare. Aici sunt 3 direcții principale, aș vrea aceasta e, să zicem, noutatea proaspătă pe care o avem. Deci o primă direcție este cea legată de mobilitatea urbană, tot ceea ce înseamnă transportul public în comun de călător și inclusiv rutele care pot să, adică căile, drumurile, ca să fiu mai punctual, drumurile care duc spre respectiva rută de transport public aleasă ca fiind principală. Este o sumă frumoasă de bani, dar, repet, candidatura este eligibilă pentru toate orașele și e nevoie de planul de mobilitate urbană. Nu lăsați nici planul de mobilitate urbană, vă îndemn. Nu vă pot spune așa faceți, dar nu lăsați nici planul de mobilitate urbană, nu lăsați nici planul integrat de dezvoltare urbană și nici studiile de fezabilitate. 3 lucruri care, atâta cât ne stă nouă în putere, suntem alături de dumneavoastră, dar, după cum vedeți, lucrurile, repet încă o dată, nu stau pe loc și va trebui, din acest punct de vedere, să le construiți pas cu pas, astfel încât să fie o perioadă de programare 2014-2020 tot atât de bună cât a fost, cât a fost actuala perioadă de programare. Am uitat ceva. Închei să vă spun, ultima noutate este cea legată de, am spus multe noutăți, revitalizare, orașul se cheamă AXA, revitalizare urbană. Aici intră acele zone, vorba domnul viceprimar sau Marius, nu mai țin minte, de parcurile verzi în zonele abandonate. Vor fi bani cu această destinație, așa încât nu merită să vă cheltuiți banii din bugetul local, zic eu, părerea noastră,
și să deschideți această perspectivă a unei intervenții, să zic eu, coerente, pentru ca să puteți valorifica toate acele zone care astăzi mai pot fi transformate în parcuri și subliniez, cine are urechi de auzit se audă, nu? Așa se spune creștinește, că această axă este și cea care dă voie la drumurile pământuite pe care le mai are Oradea, unde circulă oamenii, să fie modernizate. Deci, inclusiv zona aceasta de străzi care mai sunt astăzi neasfaltate și sunt străzi pietruite, intră în zona aceasta de revitalizare urbană. Cu alte cuvinte, mesajul nostru, ca în concluzie, este pentru următoarea perioadă de programare, spunându-vă direcțiile care există la nivel european, este ca să vă întocmiți din timp studii de fezabilitate, să vă întocmiți din timp planul de mobilitate urbană, să nu lăsați pe ultima 100 de metri planul integrat de dezvoltare urbană și să întăriți capacitatea Direcției de Management Proiecte cu finanțare internațională, fiindcă este locomotiva de dezvoltare, vrem, nu vrem, rămâne locomotiva de dezvoltare a oricărui oraș care se dorește a fi un oraș european. Nu ne vom mai întâlni cu oportunitățile pe care le-am avut în perioada actuală de programare, cu pasajele denivelate și cu toate acestea, vedeți, pe sume discutând, vor fi destul de mici, iar la nivel național, politica este de realizare număr cât mai mare de kilometri de autostrăzi, drumuri expres, variante ocolitoare, reabilitări de drumuri naționale, deci se duce mare parte din resursele alocate, se alocă, ceea ce este și firesc, pe coridoarele transeuropene de transport rutier și feroviar. Închei prin a-i felicita pe colegi și să o rog pe Sandra dacă vrea să spună ceva cuvinte despre proiectele acestea aflate în zonă de risc. Ai felicita pe colegii, foștii mei colegi și să le doresc să rămână la fel de uniți, așa cum i-am cunoscut și să facă o echipă puternică pentru dezvoltarea orașului, înțelegând că este și oportunitatea pe care orașul o are de a valorifica aceste resurse gratuite la bugetul local. Mulțumesc! Mulțumesc! Mulțumesc și eu pentru că mi-ați permis să vin și că m-ați onorat cu prezența aici. Nu aș avea foarte multe de spus față de ceea ce a spus domnul director, dar aș intra puțin pe zona care prezintă, de fapt, activitatea dumneavoastră a Direcției de Management de Implementare Proiecte Europene și aș face o scurtă descriere sau o prezentare a capacității instituționale, așa cum o vedem noi ADR-ul. Adică vreau mai întâi să vă felicit că în ceea ce privește programul operațional regional, nu v-ați oprit doar la anumite axe, ați pregătit proiecte în toate domeniile. Asta înseamnă o diversificare a activității pe care ați făcut-o, deci ați găsit oportunități de a pregăti și de a contracta până la urmă proiectele în absolut pe toate axele pe care noi, programul operațional, am avut apeluri deschise. Asta înseamnă că ați avut și o viziune integrată în ceea ce privește dezvoltarea municipiului Oradea. Dar, sigur, eu felicit faptul că aveți capacitatea de a pregăti proiecte. Deci ați pregătit din informațiile pe care le avem noi, deci din ceea ce ați depus pe programul operațional, 58 de proiecte depuse la noi, au fost contractate 26 și asta este un semn foarte bun. Mai rău este, deci eu nu văd, adică nu văd că aveți suficiente resurse pentru activitatea de implementare și asta trebuie neapărat dezvoltată.
Adică ați finalizat doar 9 proiecte, aveți 17 proiecte de finalizat și proiecte foarte mari în cursul acestui an și fără riscuri. Deci trebuie să le implementăm fără riscuri. Din câte avem noi informația, sunt vreo 3 proiecte care sunt cu risc și dacă nu sunt pregătite suficient de bine și acum la început de an, până în cursul lunii martie, probabil că vor fi luate și în vizorul Ministerului. Pentru că Ministerul acum, pe ultima 100 de metri, își propune ca toate proiectele care sunt într-o fază de risc, respectiv, care sunt contactate de multă vreme, dar care au un grad de un progres fizic mic, probabil că vor fi în vizorul lor și nici nu știu dacă nu se va propune rezilierea lor. Deci noi trebuie să ne pregătim aici. Asta înseamnă că până în cursul lunii martie-aprilie noi trebuie să demonstrăm că proiectele care sunt mari, deci noi să aveți proiecte foarte mari și sunt foarte mândră de ele, pentru că sunt niște domenii pe care, să știți, unitățile administrativ-teritoriale n-au aplicat, respectiv pe structuri de sprijinire a afacerilor. Aveți 2 proiecte, asta înseamnă că ați avut în vedere de a dezvolta un mediu de afaceri. Asta e un lucru bun atât pentru dumneavoastră ca și comunitate, dar și pentru noi, agenția și programul operațional în general, pentru că am avut în perspectivă și un astfel de domeniu, care trebuie să recunoaștem, unitățile administrative se gândesc mai mult la cum să rezolvăm și să reabilităm o clădire, cum să dezvoltăm ceva ce e în patrimoniul administrației publice. Dar faptul că v-ați gândit să dezvoltați și mediul de afaceri, și asta înseamnă, din punct de vedere al cofinanțării, o sumă reprezentativă, e un lucru extraordinar. Și cu siguranță municipiul Oradea, la finalizarea acestor proiecte, adică va avea de câștigat mult în sfera aceasta. Bun, dar cu siguranță avem de lucru la partea de implementare. E un an foarte greu, deci să implementezi atâtea proiecte și cu așa mulți bani, știu că e greu și pentru noi. Și de aceea o să fim în permanență în spatele dumneavoastră sau o să fim alături de dumneavoastră mai exact ca să putem să le implementăm. În ansamblu asta este. Eu nu voi face o analiză critică la adresa direcției de management, pentru că nu e cazul, dar vom lucra împreună pentru că, așa cum dumneavoastră vreți să le implementați și noi la nivelul regiunii, va trebui să creștem gradul de absorție pe care îl avem acum la cel puțin 80%, pentru că suntem foarte modești și vom ști cu siguranță că nu vom putea implementa proiectele 100%. Vă mulțumesc pentru colaborarea pe care am avut-o până acum și sper să fie în continuare bună și în ceea ce privește programul operațional 2014-2020, sunt convinsă că dacă aveți deja informațiile, știți să vă prioritizați proiectele tot la fel de bine pe toate axele, astfel încât să putem să fiți la fel de bun ca și pe 2007-2013, doar atât că va trebui să aveți în vedere faptul că acum vom discuta de o calitate a proiectelor pe care le depuneți. Dacă până acum depunerea continuă a proiectelor, a celor de finanțare sau a proiectelor, nu implica și o prioritizare din punct de vedere a calității, acum asta se va întâmpla. Deci dacă nu avem o calitate bună a proiectelor, riscul este mare să nu putem să le contractăm. Așa că atunci când vă gândiți cum să le scrieți, deci aveți experiență, va trebui în primul rând să aveți și grijă ca să fie de calitate. Vă mulțumesc. Mulțumim și noi. Da, vă stăm la dispoziție. Păi se cunosc. Da, deci... Haideți să sumarizăm lucrurile. Analiza a fost făcută la nivelul Ministerului Dezvoltării Regionale și aceste proiecte, din punctul lor de vedere, vor intra în program de monitorizare specială. Dar asta nu este o noutate, că le știm. Este vorba de complexul Infea, este vorba de, mă rog, l-am văzut pe
dacă răgrimă să prefață, am zis bine. Piața Unirii este pasajul de nivelat DN76 și DN79. Dar asta nu înseamnă că proiectele nu merg în continuare. Ele intră în acest regim de monitorizare specială și, cum am spus, noi vom fi prezenți aici cu o anumită periodicitate, astfel încât să, plus că le vom cere de această dată, graficele de execuție lucrări, adică planul de lucrări, începând din luna martie până în luna decembrie și îi urmărim. Ai spus că faci în luna martie 5 lei, de exemplu, da? Ai făcut 0. Care sunt cauzele? Nu știu cetul. Cetul nu intră? Noi suntem pe POR. Nu, Postul de mediului. Postul de mediului, încă nu a intrat în... Aș vrea să-l întreb și eu pe domnul viceprimar dacă ia în considerare această problemă a personalului din cadrul direcției și dacă există o anumită posibilitate de a suplimenta în anul care urmează pentru o bună implementare a proiectelor. Am precizat că o preocupare a noastră și în 2014, continuă să fie și în 2015, este aceea de a asigura personal calificat pentru sprijin în implementarea proiectelor. Și am făcut pași importanți în acest domeniu. Am contractat câțiva experți care ne vor sprijini pe proiecte concrete. Și în continuare vom încerca să identificăm, dacă dumneavoastră știți sau oricine, altcineva știe că o anumită persoană are competențe pe un domeniu pe care noi dezvoltăm un proiect, suntem deschiși să colaborăm cu cei mai buni care sunt și ei dispuși în condițiile materiale pe care le putem noi asigura să se implice în aceste proiecte. Cred că orice analiză serioasă, ca să spune în felul următor, domnule, ce portofoliu de proiecte au? 106 milioane de euro. Câte au contractate? 66. Cât mă costă 10 angajați în plus? Nu știu. Deci, analiza asta deja arată că se poate. Adică sau pot să fie din primărie, da. Deci... Nu e obligatoriu să fie angajații. Putem lua, în funcție de specialitate, așa cum procedăm, pe fiecare proiect în parte. Pentru că dacă ai nevoie de cineva care să lucreze pe aquapart, sau e foarte greu apoi să îi mai folosește expertiza în primărie la ceva. Și nici nu e dispus să vină la salariile pe care poate să le acorde primăria. Dar noi suntem dispuși, tocmai datorită acestei realități, să plătim o sumă din bugetul local consistentă pentru a deveni atractiv pentru persoane de calitate cu anumite tipuri de specializare. Nu ai ce să faci cu ei ca și angajați în primărie. În primul rând, repet, nu vin, pentru că salariul e prea mic și, în al doilea rând, după ce se finalizează proiectul, adică în termen de 1 an de zile, abilitățile lor nu mai ne sunt necesare. Domnul Boloș, ca să vorbim un pic și mai aplicat și la concret, doamna Cătan a pronunțat cuvântul reziliere. Ce ar trebui să se întâmple la concret, de exemplu, cu proiectul INFEA pentru ca să se ajungă la concluzia că acel contract trebuie reziliat? Din punctul meu de vedere personal, dar repet, punctul meu de vedere personal, orice reziliere de contract în ultimul an al perioadei de programare nu este o decizie bună, vorbesc ca și autoritate de management. De ce? Pentru că există slabe șanse pentru ca acești bani să fie realocați spre un alt proiect care până la sfârșitul lui decembrie 2015 să poată fi implementat. Atunci, probabil că printr-un plan de măsuri, de acțiune al beneficiarului, în cazul de față al primăriei, cu termene asumate, să facă dovada că îl duc la bun sfârșit. Proiectul în sine este păcat de la Dumnezeu să nu se facă. Deci noi discutăm despre apa geotermală și valorificarea ei pentru serviciile de agrement. Dar încă există și posibilitatea rezilierii. Se ia în calcul o astfel de măsură. Eu sper să nu ajungem acolo. Acum... Dar, repet încă o dată, dacă în
în perioada următoare că pașii aceștia grei care sunt în implementarea unui proiect sunt legate de procedurile de achiziție publică. Dacă pasul acesta a fost depășit, atunci urmează implementarea. Proiectul tehnic de execuție e făcut, autorizația de construcție e făcută, practic. Deci o să dăm o de începere. Eu dau un exemplu simplu care e la îndemâna tuturor. Lângă Lotus, când s-a construit, cum se cheamă? Centrul de afaceri Trade Center. Dacă a fost seriozitate din partea constructorului, s-a putut. Poate reușim să nimerim, să avem norocul să fie un executant de lucrări bun și se poate face acest lucru. Și la autostrăzi. Deci, ce vreau să vă spun? Că nu există proiect de infrastructură, ca și eu care am lucrat în domeniu, nu există proiect de infrastructură, fie el și de autostradă, care e de complexitate mai mare, să nu aibă probleme. Că mai trebuie pus, nu știu, un parapet, că mai trebuie pus, nu știu, ceva la sistemul de semnalizare. Tot timpul vor apărea aceste probleme care trebuie să știi să le depășești. Alminteri te pui jos și nu mai faci nimic, ai abandonat proiectul. Da, Cristina, deci absorția, noi când nu discutăm numai pe Oradea. Dar eu vreau să vă spun că nu Oradea este... Așa este. Problema... Stai un pic, Cristina. Deci proiectele acestea care pornesc acum sunt proiecte de valori mari, cu impact pe absorție mare. Astea la alte care s-au terminat, uitați-vă pe istoricul proiectelor. Astea la alte care s-au terminat au fost de valori mici, cu termene de implementare mici. La proiectele mari întotdeauna se întâmplă astfel de, să zicem, de întârzieri. Cu atât mai mult cu cât spuneam chiar în timpul conferinței de presă că a fost această oportunitate de revizuire a proiectelor tehnice de execuție. Fiindcă noi atunci trebuia să avem, să zicem, să prindem finanțarea, că altfel putem sta astăzi cu un proiect tehnic, să-l facem să fie brici și cine să finanțează? Nimeni, că ai pierdut sursa de finanțare. A urmat perioada în care s-a revizuit aceste proiecte tehnice foarte bine. Și există într-adevăr perioada aceasta critică. Eu spun că dacă Oradea pierde pariul cu oportunitatea aceasta de finanțare din fondul structural al dezvoltării ei, nu dă bine. Adică, dar nu, asta nu înseamnă că totul trebuie să privim în sfera aceasta cenușie. Critic pentru proiect, licitația întotdeauna va fost și va fi. Păi eu vă spun proiecte de la nivelul Ministerului Transportului, pentru că licitația a durat 3 ani. 3 ani. Nici nu o uitat ăla că o participă la licitație. Atâta s-au contestat pe un proiect de Lințul de jos Simeria, linia de cale ferată. Atâta s-au contestat între ei 3 ani de zile. Alt exemplu. S-a licitat recent linia de cale ferată Radna Gurasada Simeria. Un proiect de 1,8 miliarde de euro. A avut 2200 de clarificări la proiectul tehnic de execuție. Eu vă spun așa ce se întâmplă și la nivel național. E firesc, nu este în capăt de țară. Acele proiecte, de exemplu, ăla de 1,8 miliarde, ăla încă nu se termină până în 31 decembrie 2015, dacă să zicem că punem chinezii ca să lucreze acolo, fiecare pietricică să pună un chinez. Nu. Dar, într-adevăr, acolo problema e alta, pentru că există această perspectivă a fazării proiectelor. Și eu am spus, sigur, regulamentul Comisiei din acest punct de vedere este, deci nu spune că porul nu poate să fazeze sau programele operaționale pot să fazeze. De exemplu, Doamne ferește, bat îndemn, dacă, să zicem, ajungem într-o perioadă critică, se va ajunge într-o perioadă critică, nu vorbesc de por, că la por nu se vor faza, asta se uită. Dar la postul de mediu pentru centrala pe gaze, dacă se va ajunge într-o perioadă critică, trebuie făcute demersuri din timp pentru fazarea proiectului. Se poate, e legal, dar trebuie să fie un pic de voință din partea
autorității de management și documentația să fie făcută de beneficiar. Dar riscurile acestea trebuie detectate din timp. Dacă te trezești ca și ăla pe glie, pe ultima 100 de metri, aici trebuie să ai capacitatea aceasta de a vedea în viitor, acolo e riscul, nu trebuie să o lasă să producă, că după aia am dat sau se dă foc la bugetele locale. Nu. În primul rând că... Da? Un moment, dar să înțeleg că se interpretează că domnul Boloș a spus că nu vor fi implementate la timp sau care e problema? Vor fi implementate la timp toate. Da? Ca să înțelegeți, eu v-aș spune ceva. Înainte ca Marea Britanie să intre în război, primul ministru de atunci, Churchill, se plimba cu o româncă, cu doamna Bibescu, și îi spunea că va fi cu siguranță crunt, că Marea Britanie va intra în război, că vor exista toate consecințe negative aferente, și zicea, dar eu am întinerit cu 10 ani. Asta este și atât de noastră în primărie. Provocarea e mare, suntem conștienți de ea, cât provocarea e mai mare și determinarea noastră e pe măsură ca să putem face față. Și eu nu am probleme. E foarte bine că Ministerul își ia măsuri, e foarte bine că ADR-ul vine și ne acordă sprijin. E o idee foarte bună, este exact ceea ce noi facem pe fiecare proiect în parte. E de fapt un ajutor pe care ne vor da, pentru că oricum noi aceste grafice de execuție le avem deja antamate cu constructorii, echipele de management a proiectului și de urmărire a execuției, lucrăm zi de zi la ele. Ne-am întâlnit și astăzi pe Piața Unirii, ne-am întâlnit și ieri cu Case, apropo, că a câștigat licitația pentru Aquapark. Ne întâlnim mâine iarăși pe partea tehnică cu cei de la Case și să încheiem contractul. Deci chiar înainte de a încheia contractul efectiv, lucrăm, pregătim, facem. Tot ce ține de noi vom face și eu sunt convins că nu vom avea probleme.